Hai că ai reușit Iulici, să-l faci pe colegul meu. Ai stricat tot. Să schimbe părerea despre bună tehnologie. Dimineața. Bună dimineața, bine ai venit. Eu am crezut că 2000 de ani, da. 2000. Da, ce pic, stai să vedem. Ce ai acolo la Tarabă? Bună, la Tarabă dimineața. Bună dimineața, în astăzi m-am adus o selecție de gadgeturi potrivite pentru vacanță. Asta, dar bine te-ai întors. Da, dar aș putea pleca oricând. Da, trebuie sau să fim pregătiți. Oricând puteți pleca voi în vacanță. Dacă ne urmăriți astăzi, vreau să vă dau așa câteva idei de dispozitive care pot fi foarte utile în diferite situații atunci când ești în concediu, nu? Da. Sunt dispozitive portabile, compacte și ușor de integrat în băgajelul nostru, pentru că acum suntem nevoiți și să plecăm. Ușor cu de integrat în băgajelul nostru. În cazul nostru al fetelor, băgajelul nostru este uite, de exemplu, or bagajul lor. De exemplu, această dronă este un DJI Mini 3 Pro. O dronă foarte mică, foarte ușoară. Uite, chiar scrie aici că are doar 249 de grame. Deci foarte ușoară pentru o dronă. Are un obiectiv de 48 de megapixeli, filmează 4K și surpriza este că are opțiunea de filmare verticală. Practic nu mai ești nevoit să îți treci filmările prin diverse aplicații de editare, ci le poți încărca direct în social media în format vertical, fie că vorbim de Instagram, de TikTok. Ieri am și făcut câteva clipuri cu această dronă, m-am jucat împreună cu colegii mei în curtea școlii și cred că puteți vedea și imaginile, cam așa arată. Din fericire, nici nu este nevoie să editezi calitatea imaginilor, culorile sunt vibrante, foarte puternice așadar. Și, repet, din punctul meu de vedere, nu mai ești nevoit să adaugi filtre sau orice alte ajustări de genul acesta. Drona costă aproximativ 4.500 de lei și un dezavantaj, din punctul meu de vedere, este în același timp și cel mai mare avantaj al său, faptul că este foarte ușoară, dar dacă o ridici în condiții meteo mai puțin favorabile, tocmai pentru că este foarte ușoară, riști să-ți o ia vântul foarte foarte ușor și cei care pilotează drone frecvent, cei care sunt obișnuiți cu astfel de dispozitive, știu cât de importantă este această stabilitate a dispozitivului pe care îl pilotezi. Ei bine, cam așa arată. Este probabil cel mai nou model de la DJI, Mini 3 Pro și funcționează și împreună cu acest controller. Nu mai ești nevoit să-ți conectezi telefonul la dronă, dar în același timp o poți folosi împreună cu aplicația pe care îți poți descărca foarte ușor imaginile captate. Poți adăuga și un card dacă este cazul, dar are și o memorie internă care te ajută să tragi 2-3 clipuri dacă este nevoie. Trecem mai departe. Un alt dispozitiv foarte util în concediu este această boxă portabilă, foarte micuță, costă aproximativ 300 de lei. Am ales-o pe aceasta pentru că are și acest clip-on. Deci ea poate fi atașată și la pantalon și la rucsac și are și o autonomie foarte, foarte bună. Deci aproximativ 10 ore de muzică, dacă îți dorești asta, sau de podcasturi, după o încărcare de mai puțin de o oră. Și uite un alt dispozitiv simpatic și compact și el, este un compresor care te ajută, un compresor electric, care te ajută să îți umfli orice fel de anvelope sau de mingi, dacă ești în vacanță, nu? Poate joci volei pe plajă, poate joci basket, îți faci treaba și nici nu costă mult, să știți, în jur de 150 de lei. Și acum vreau să îmi spuneți, vă rog, ce credeți că se ascunde în această cutie. Să văd. Deci dacă ai venit cu de-astea cu răcitor de cutie de suc. Da. Serios? Uite, vă mai dau un indiciu, am adus inclusiv un uscător de păr. Asta bun. 150 de lei, foarte mic. Încape în bagaj, îți faci treaba cu el. Așa e, răcitor de cutie de suc? Nu. Nu? Și aici, în cutie, mă rog, n-ar mai fi nevoie să-ți iei cutia cu tine. Cum? Este un... Hai! N-ați ghicit. Nu, iar ai venit cu de-astea periculoase pentru tine. Fier de călcat, foarte deci compact. Nu mai veni cu obiecte periculoase pentru tine. Nu l-am băgat în priză de data asta. Okay. Nu, mi-am făcut temele. Da. Adică am experiență deja. Mai multe amănunte însă și la ora 10, pentru că mai am aici și niște căști wireless, extrem de utile și ele în concediu. Mihai, da. Da? Dintr-un aluminiu puternic, avem și varianta
mai accesibile și varianta mai puțin accesibilă, dar sunt căști pe care le poți folosi inclusiv pe plajă. Le-ai scăpat în apă, în nisip, îți faci treaba cu ele. Da, amănunte la 10. După ce ți-ai cumpărat căștile respective, s-ar putea să confunzi fierul de călcat și să zici alo, după ce ai călcat, da. Am și aspirator, am uitat să vă zic. Bine, mersi. Mai bine că nu m-am văzut.